Salutare toată lumea, aici este Gabi Skipper împreună cu CSGO singur. Solo. Jucăm solo de data asta pentru că fratele meu mai mic, Alex, nu a vrut să filmeze bine că n-a avut baterie. Și da, am zis să filmez și eu un videoclip de solo. Așa. Deci vreau să fac o nouă serie. Pe lângă asta, cop. O să numească Solo. Energy fucking Solo. Și așa ca pe aici. Energy fucking Ro. Nu e aici. Pala. Pira plină. Azi pe deathmatch. Scuzați că s-a pauză și mare. Toată lumea ne-am întors. Am luat o mică pauză pentru că am dat în greșeală pe deathmatch. Nu obișnuit. Că e tot stau FC în pauză. Oh my fucking dude. Dude. Oh my fucking dude. Dude. O știți, rateule. Fost kill. Da, și dacă o să vedeți și o să vă întrebați de ce n-am skill-ul pe sniper, pe ce mai am eu, pe revolver sau pe două pistoale, păi mi se resetat jocul. Pe scurt, rafănogi, văd un singur om. Vezi, nu mai am niciun skin. Nu știu automat. Nu am niciun fel de skin. Ceea ce e foarte super. Mai. Kill-ul meu, altfel. This is a motherfucking boy. Taci! Așa, nu băgați seama, aici am Alex. Și na. Bine, mă, taci odată! Nu băgați seama. Da, și o să mă întrebați de ce n-am filmat până acum, păi, o să vă am mușticați chiar făcut. Ce când tu la. Băi, e motivul de ce n-am filmat. Dau direct ca de ce n-am filmat. E, telefonul meu nu mai mergea internet, mi-a dat aveam full internet. După aia că n-am no connection, tot aveam full internet. Știți? Și văd că deja fratele meu a intrat la ei fără să-l pun eu. Și se pare că acest videoclip va fi cop, nu va fi solo, pentru că 3-3. Deci pe un deathmatch ești tot. Asta. Nu e cu noi. Tot solo fucking solo fucking solo. This is the fucking solo. Leonardo da Vinci, da, n-am scris pe absolut nimic. Și după ce câștigasem și eu un skin pe ăsta, era albastru, asta alb. Am văzut. Ce ai făcut, mă? Ce ai făcut, mă? Ce ai făcut, mă?
Tu, mo, ce-ai făcut? Nea, mai bine, nea, nu? Ba, beau. Energy fucking raw. Treceau pe mine. Și eu zic că ascundeți pe nebun. Cam tare. Că i-am dat reset de la telefon. Că mergea greu, răguit. Minecraft-ul. Și da, deci seria cu lumea Gabi i-am încheiat. Pentru că am văzut că pe voi nu prea interesează de ea. Așa că am încheiat. Decât să o am, dar pe degeaba. Sau degeaba. Am zis să nu mai am. Așa, vreau să mă apuc de o nouă mapă. O nouă serie. Uite așa. De Minecraft. Acea serie se va numi, habar n-am de serie, deci să supraviețui, nu știu ce a supraviețuit, habar n-am ce să-i spun. Așa că vreau să lăsați în acest videoclip în comentarii și vă rog să lăsați în comentarii numele acestei serii din Minecraft. Va fi cea de supraviețuire, da, ca să știți. Ce l-am mușulat omul. Ce ai făcut, mo? Ce ai făcut, mo? Nubi. Oameni bună, aici. Cum să vă spun eu? Doi nubi. I-a plăcut asta. Nu știu să-i zic asta. Adică, de ce căcat ele să pe ăștia? Deci, nu știu, eu mor pe asta. Eu nu cred că dacă stau cineva pe ce, să-i dau să-l arate pe mapă. La Dead by Daylight, da. Am uitat și pe YouTube. La Dead by Daylight pune cior deasupra capului și să-l arate pe mapă. Continuu. Augeul acesta este o armă cam prafanoagă. Cel puțin înainte să aibă amortizor, da. De abitul ăsta, nu de Halloween Day. Da. Nu avea. Nu avea prea jucat cu ea, adică prafanoagă. La fel și cu Deagle-ul. Acum are amortizor, înainte nu avea amortizor. Profonou, e amândoi. Profonou, ce? Plant. Direct, mă. Vezi, acum Deagle-ul ăsta nu le-a pe jucat. Dar acum cu update-ul nou de Halloween Day, adică ziua de Halloween, e direct. L-au băgat și mai cam destul de mult jucat. E unul speram ca să, cum vă zic eu, să bagi mai mult, să facă încă un update. Acum mi se pare că am băgat un update, dar cred că mi se pare, nu știu sigur, că n-am jucat de mult. Am zis că merge la rău tot. Așa, văd toți cum se teleportează în fața mea. Așa și mă gândeam și eu că Bover o fi băgat un update nou, nu știu, ceva, de când n-am luat joc, de când n-am jucat joc. Dar văd că ce ai făcut, mă? Mă vine. Ce ai făcut, mă? Eram pur și simplu sigur că mă moară cineva.
Aha, oh da. Telefonom. Și o să mai pe fonul ca ei. Să ne gerul, da. Vezi, dacă n-aveam murzurul ăsta, cam o să mă uit de pe să vedem când trage, dar nu au băgat sunetul mai tare când trage. Deci nu se vede pe mapă, cum se vede alte arme. Dar se aude mai tare la distanță. Ce ai făcut, mă? Fugi! Mă... Mă duc pe așa. Uite-l! Mamă! M-a dat o grană cu... Get wrecked, motherfucker! Oh! I-am dat full flashbang. Get wrecked, motherfucker! Motherfucker! Flashbang. Cred că nu mă trebuie mult. Și chiar vă rog frumos să spuneți la prieteni, la colegi de școală, cum să vă spun eu așa, colegi, prieteni, frați, surori, ce aveți pe acolo, să se aboneze la canalul meu pentru că eu voi face niște videoclipuri acolo. Nu o să înjur viața mea când filmez. Vă promit eu. Mă, și la. Ba nu. Ce ai făcut, mă? Nu mă găsești. Ce ai făcut, mă? Nu mă găseai, hă? Nu după calitate. Ochi, poate. Uite-l! Fucker-leul! Ochi, mi-au 3v1. Hai să se facă. Așa, și ce să vă mai spun despre joc. Repet, este un joc foarte frumos când vrei să pierzi timpul cu prietenii. Salut! Încă peste. Șmecheros. Dar puteți să furați skin-urile altora ca că sunt jos. Hea, buu! Shotgun! Poate mă întrebați ce l-am jucat ăsta, dar nu, păi... Sincer, nici eu nu habar n-am de ce l-am luat. Dar neavând bani de alte arme, decât să joc pistoale... Mai bine... Get fucking wrecked cu shotgun-ul. Ioi! What the fuck, AFC, man! Lucky, 1, 2, 3. Lucky, 1, 2, 2. Lucky, 1, 2, 2. Nici nu pot să pronunț. Cum să pui numele ăsta de handicapat încât să nu știu să știi să pronunț. Și de repede, dacă vreți să faci numele momentan când îți facă fresh de bănuți, o să pot să îmi iau ghetrega asta. Ce să-i faci pe care avem la gata automată? Eu zic că este episodul ăsta aici, vă pupă eu și papa, ne vedem la episodul următor. Să puneți la prieteni să uite acest videoclip, să se aboneze, să comenteze, să dea like, să dea share, să facă ce vor. Pagina mea de Facebook o să luați în descriere, deci vă pup și pa, pa!